Binecuvântat este Domnul Dumnezeu meu, cel ce învață mâinile mele la luptă și degetele mele la război. Mila mea și scăparea mea, sprijinitorul meu și izbăvitorul meu, apărătorul meu și în el am nătăjduit cel ce supune poporul meu sub mine. Doamne, ce este omul că te-ai făcut cunoscut lui sau fiul omului că îl socotești pe el? Omul cu deșertăciunea se aseamănă, zilele lui ca umbra trec. Doamne, pleacă cerul ești pogoară, atinge-te de munți și fă-i să fumege. Cu fulger fulgerei și risipește, trimite săgețile tale și tulburăi. Trimite mila ta dintr-o înălțime, scoate-mă și mă izbăvește de ape multe de mâna străinilor, a căror gura grei de șurtăciune și dreapta lor e dreapta nedreptății. Dumnezeule, cântare nouă îți voi cânta ție, în psaltei cu 10 strune îți voi cânta ție. Celui ce dai mântuire împăraților, celui ce izbăvește pe David, robul tău, din robia cumplită. Izbăvește-mă și mă scoate din mâna străinilor, a căror cura grei de rătăciune și dreapta lor e dreapta nedreptății, ai căror fii sunt ca niște odrasle tineri crescute în tinerețile lor, fiicele lor înfrumusețate și împotopite ca chipurile templului. Cămările lor pline vărsându-se din una în alta, oile lor cu mulți miei umplând drumurile când ies. Boii lor sunt grași, nu este gard căzut, nici spărtură, nici sigare în ulițele lor. O fericit pe poporul care are aceste bunătăți, dar fericit este poporul acela care are pe Domnul Dumnezeul său. Înălțați voi, Dumnezeul meu, împăratul meu, și voi binecuvânta numele tău în veac și în veacul veacului. În toate zilele te voi binecuvânta și voi lăuda numele tău veac și veacul veacului. Mare este Domnul și lăudat foarte și măreția lui nu are sfârșit. Neam și neam vor lăuda lucrurile tale și puterea ta o vor vesti. Măreția slavei sfințeniei tale vor grăi și minunile tale vor istorisi. Și puterea lucrurilor tale fricoșătoare vor spune și slava ta vor istorisi. Pomenirea mulțimii bunătății tale vor vesti și de dreptatea ta se vor bucura. Îndurat și milostiv este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv. Bun este Domnul cu toți și îndurările Lui peste toate lucrurile Lui. Să te laude pe tine, Doamne, toate lucrurile tale și cuvioșii tăi să se binecuvinteze. Slava împărăției tale vor spune și de puterea ta vor grăi. Ca să se facă fiilor oamenilor cunoscută puterea ta și slava măreției împărăției tale. Împărăția ta este împărăția tuturor veacurilor, iar stăpânirea ta din neam în neam. Credincios este Domnul în cuvintele sale și cuvios în toate lucrurile sale. Domnul sprijină pe toți cei ce cad și îndreaptă pe toți cei gârboviți. Ochii tuturor pe tine nădăjduiesc și tu le dai lor hrană la bună vreme. Deschizi tu mâna ta și de bună voință saturi pe toți cei vii. Drept este Domnul și toate căile Lui și cuvios în toate lucrurile Lui. Aproape este Domnul de toți cei ce-L cheamă pe El, de toți cei ce-L cheamă pe El, într-adevăr. Voia celor ce se tem de El o va face și rugăciunea lor o va auzi și îi va mântui pe dânsii. Domnul păzește pe toți cei ce-L iubesc pe El și pe toți păcătoșii îi va pierde. Lauda Domnului va grăi gura mea, și să binecuvinteze tot trupul numele cel Sfânt al Lui în veac și în veacul veacului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
și acum și pururea și în fiecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Laudă suflete al meu pe Domnul, lăuda voi pe Domnul în viața mea, cânta voi Dumnezeului meu cât voi trăi. Nu vă încredeți în cei puternici, în fiii oamenilor în care nu este izbăvire. Ieșiva Duhul lor și se vor întoarce în pământ, în ziua aceea vor pieri toate gândurile lor. Fericit cel ce are ajutor pe Dumnezeul lui, Iacob, nădejdea lui în Domnul Dumnezeul lui. Cel ce a făcut cerul și pământul, marea și toate cele din ele, cel ce păzește adevărul în veac. Cel ce face judecată celor nepăstăiți, cel ce dă hrană celor flămânzi, Domnul dezleagă pe cei fericați în obezi. Domnul întreaptă pe cei grăboviți, Domnul înțelepțește orbii, Domnul iubește pe cei drepți, Domnul păzește pe cei străini, pe orfani și pe vădăvă va sprijini și cale păcătoșilor o va pierde. Împărăți va Domnul în veac, Dumnezeul tău, Sioane, în neam și în neam. Lăudați pe Domnul că bine este a cânta. Dumnezeului nostru plăcută este cântarea. Când va zidi Ierusalimul, Domnul va aduna și pe cei risipiți ai lui Israel. Cel ce vindecă pe cei zdrobiți cu inima și leagă rănile lor. Cel ce numără mulțimea stelilor și dă tuturor numele lor. Mare este Domnul nostru și mare este tăria lui și priciperea lui nu are hotar. Domnul înalță pe cei blânzi, smerește pe cei păcătoși până la pământ. Cântați Domnului cu cântare de laudă, cântați Dumnezeului nostru în arăut. Celui ce îmbracă cerul cu nori, celui ce gătește pământului ploaie, celui ce răsare în munți iarbă și verdeață pe slăbă oamenilor, celui ce dă animalilor hrana lor și puilor de corb care îl cheamă pe el. Nu în puterea calului este voia lui, nici în cel iute la picior bunăvoința lui. Bunăvoința Domnului este în cei ce se tem de el și în cei ce nădăjduiesc în mila lui. Laudă Ierusalime pe Domnul, laudă pe Dumnezeul tău, Sioane, că a întărit stâlpii porților tale, binecuvântat pe fiii tăi în tine. Cel ce pune la hotarele tale pace și cu fruntea greului te-a săturat. Cel ce trimite cuvântul tău pământului, repede aleargă cuvântul lui. Cel ce dă zăpadă ca lână, cel ce presară negura ca cenușa, cel ce aruncă gheața lui ca bucățele de pâine, gerul lui cine îl va suferi. Va trimite cuvântul lui și îi va topi, va sufla duhul lui și vor curge ape. Cel ce vestește cuvântul său lui Iacob, îndreptările și judecățile sale lui Israel. N-a făcut așa oricărui neam și judecățile sale nu le-a arătat lor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați-L pe El într-o cele înalte. Lăudați-L pe El toți îngerii Lui, lăudați-L pe El toate puterile Lui. Lăudați-L pe El soarele și luna, lăudați-L pe El toate stelele și lumina.
Lăudați-L pe El cerurile cerurilor și apa cea mai presus de ceruri. Să laude numele Domnului că El a zis și s-a făcut, El a poruncit și s-a zidit. Tu să le ai pe ele în veac și în veacul veacului. Legile a pus și nu vor trece. Lăudați pe Domnul toți cei de pe pământ, balaurii și toate adâncurile, focul, grindina, săpata, gheața, vifărul, toate îndepliniți cuvântul Lui. Munții și toate dealurile, pomii chiruitori și toți cedrii, toate și fiare și toate animalele, târătoarele și păsările cele zburătoare, împărații pământului și toate popoarele, căpeteniile și toți judecătorii pământului, tinerii și pecioarele, bătrânii și cu tinerii, să laude numele Domnului, că numai numele Lui s-a înălțat, lauda Lui pe pământ și în cer. Și va înălța puterea poporului Lui, cântare tuturor cuvioșilor Lui, fiilor Lui Israel, poporului ce se apropie de El. Cântați Domnului cântare nouă, lauda Lui în adunarea celor cuvioși. El să se veselească de Israel, de Cel ce l-a făcut pe El și fiii Sionului, și se bucură de împăratul lor. Să laude numele Lui în horă, în timpane și în psaltire să-i cânte Lui, că iubește Domnul poporul Său și va învăța pe cei plânzi și îi va izbăvi. Se vor lăuda cu vioșii într-o slavă și se vor bucura în așternuturile lor. Laudele Domnului în gura lor și săbii cu a doua sută tăișuri în mâinile lor, ca să se răzbune pe neamuri și se pedepsească pe popoare, ca să lege pe împărații lor, în obiezi pe cei slăviți ai lor în cătușe de fier, ca să facă între dânsi judecată scrisă, slava aceasta este a tuturor cuvioșilor Lui. Lăudați pe Domnul într-o sfinții Lui, lăudați-L pe El într-o tărie a puterii Lui, lăudați-L pe El într-o puterile Lui, lăudați-L pe El pe mulțimea slavei Lui. Lăudați pe El în glas de trâmbiță, lăudați-L pe El în psaltire și în alăută, lăudați-L pe El în timpane și în horă, lăudați-L pe El în strune și organe, lăudați-L pe El în chimvale bine răsunătoare, lăudați-L pe El în chimvale de stegare. Toată suflarea se laude pe Domnul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Plinirea tuturor bunătăților, Tu ești Hristoase al meu. Umple-m de bucurie și de veselie sufletul și mă mântuiește ca un mult milostiv. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, de-am și greșit, Dumnezeule, Mântuitorul meu, înaintea Ta, dar alt Dumnezeu afară de Tine nu știu și la milostivirea Ta nădăjduiesc. Primește-mă, dar pe mine, cel ce mă întorc, milostive Părinte și Fiule unde născut și Duhului Sfinte, ca pe Fiul cel pierdut și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Altă scăpare și sprijin tare afară de Tine nu știu, Stăpână. Deci, ca ceea ce ai îndrăzneală către Cel ce s-a născut din Tine, ajută-mi și mă miluiește pe mine, robul Tău. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu meu, miluiește-mă pe mine păcătosul și-mi iartă mie nevrednicului, robului Tău, câte ce-am greșit.